niciun caz Darius Tănese, care este pe care avea. Bună dimineața! Bună dimineața! Darius Tănese, designer de sprâncene. Adică tu tai sprâncene pe o masă de aia de croit și ni le pui aici? Exact. Dar care este așa. Care este importanța sprâncenelor? Sprâncenele sunt probabil rama feței. Este, aș spune, 40% din expresia feței. Sunt foarte, foarte importante. Dar astăzi aș vrea să vorbim despre un vis care devine realitate, apropo de sprâncene. Așa. Pentru că atunci când eram mai mic, am văzut în jurul meu că toți oamenii vor să plece din România și să-și construiască o viață în alte țări. Așa. Și atunci m-am întrebat, dar în România cine rămâne? În România cine face treabă? eu, dragă, stai liniștit. Bine, și cu mine. Și atunci am spus că ar trebui ca fiecare dintre noi să aibă un scop pentru țara lui. Și m-am gândit să avem o Românie cu sprâncene frumoase. Ce drăguț! Ridicați sprânceana frumoasă. Da. În sensul ăsta am întreprins mai multe acțiuni. În primul rând am început să promovez ideea ca sprâncenele să fie delimitate de toate celelalte servicii de beauty, să nu mai fie incluse în make-up, în cosmetică, ceva fugitiv, ceva superficial. Să aibă domeniul lor de sine stătător. Să aibă identitatea lor, cum ar veni. Da. Dar am observat că în timp ce promovam ideea asta, oamenii erau puțin reticenți, li se părea că acord prea multă atenție sprâncenelor, că poate exagerez puțin. Păi da, pentru că acum se poartă astea tatuate și noi știm tot de la tine că nu ești de acord cu sprâncenele tatuate. De acord, tocmai pentru că, din fericire, natura ne-a înzestrat pe toți cu sprâncene foarte frumoase și nu avem nevoie de atât de mult artificial, de atât de multă intervenție. Avem nevoie doar de o formă naturală, de o formă armonioasă, care să se încadreze în fizionomie și să armonizeze cu celelalte trăsături. Exact. Și în sensul ăsta am început să facem și educație. Cum? Am înființat prima școală de pensat profesional din România. Este prima școală care se... Ești certificat CNFPA? Nu, pentru că mai facem ceva în sensul ăsta. Încercăm să introducem meseria de designer de sprâncene în codul meseriilor, pentru că nu există până la momentul ăsta. Repar fața de designer de sprâncene. Exact. Cu materialul clientului. Cu materialul clientului, da, mai ales. Și am început anul acesta să ținem cursuri și în țară, pentru că îmi doresc foarte mult ca în fiecare oraș din România să existe un studio dedicat sprâncenelor, pentru că nu doar în București trebuie să avem sprâncene frumoase. Momentan există un singur studio în București dedicat 100% sprâncenelor, dar în curând, pentru că ne căutăm parteneri, antreprenori pasionați în fiecare oraș, vrem să deschidem studiouri în fiecare oraș din țară ca să ne apropiem de scopul nostru, o Românie cu sprâncene frumoase. Foarte tare! Și în ce orașe te pregătești să pleci? Acum o să plecăm în Timișoara. Până ajungem să facem și sprâncene, că o să arătăm cum să corectăm sprâncenele dacă le-am pensat greșit. Da, astăzi am ales un subiect interesant care este inclus în cursurile noastre și anume cum creionăm corect sprâncenele, cum colorăm sprâncenele cu produsele de machiaj. Așa. Pentru că am observat că sunt câteva informații eronate pe piață și aș vrea să lămurim un pic acest aspect. În februarie, începând cu 1 februarie până în 15 februarie, o să plecăm în Timișoara, în Cluj, în Iași, în Constanța și apoi ne întoarcem în București, unde o să ținem și aici cursuri de pensat. Darius Tănese este singurul designer de sprâncene bărbat pe care îl cunosc. Nu știu dacă oare mai există în România, nu cred. Cred că ești sigur. Femei mai sunt, am auzit și de Anastasia Soare, care a plecat în străinătate și a făcut un business în acest domeniu, în America. Știi ce e foarte interesant? Că el e bărbat pensios, mă rog, designer de sprâncene, dar nu este pensat ca majoritatea bărbaților pe care îi vedem pe stradă. Șoc, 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 dă-i cu niște... Ne ocupăm și de asta, ne ocupăm și de bărbați. Ce ne facem cu băieții ăștia pensați atât de urât? În primul rând încercăm să-i convingem să nu se mai penseze atât de mult. Pensați ca niște fete. Da, sunt foarte feminini. Uite, ai pomenit de produsele de machiaj pentru sprâncene, că sunt speciale. Și sunt multe. De la carioca pentru sprâncene există un fel de carioca. Da, un fel de carioca. Până la gelul este un de fard sprâncene. lichid cu o peniță, e un fel de carioca. Arată ca un marker, un marker de sprâncene, exact. La un fel de tuș lichid, o cremă care se un gel. Un gel, da, o cremă gel.
și la fard, și creion. Da, ce se Nu știu întâmplă? dacă mai este pe piață Toate altceva. produsele și-au rolul lor, doar că, din păcate, și atât make-up artiștii cât și persoanele care își fac sprâncenele acasă exagerează puțin și folosesc, de exemplu, markerul sau fardurile lichide prea des, în situații în care nu ar fi cazul, la machiajul de zi, chiar și la machiajul de seară, nu prea își au rostul, sunt prea stridente, prea accentuate. Nu? Tu ai adus aici pe cineva, o domnișoară la care pe fața căreia vei lucra. Da. Hai să ne ridicăm un pic, să mergem să vedem ce vei lucra o la să-i domnișoară? Astăzi o să corectăm puțin forma sprâncenelor Așa. cu ajutorul creionului. Care e problema? De ce trebuie corectat? Ce Are probleme niște are? sprâncene destul de frumoase, doar că are câteva goluri. A avut ea grijă să-și facă Și ce, nu-i mai cresc? backup-ul sprâncenele ei. Și Păi ce nu- îi cresc, dar îi cresc foarte greu. Unde are goluri? Ia să vedem. Ce drăguță e. Este. Cum te cheamă? Ina. Așa. Și faci asta cu Uite, creionul. dacă te uiți de desubt, sprâncenele ei ar trebui să fie puțin mai groase și are câteva goluri în zona asta, Așa. de sub sprânceană. Și în sprânceana cealaltă la fel, pentru că în general, tendința este să arcuim foarte mult sprâncenele. Da. N-ar trebui să le mai arcuim atât de mult. Ca să luminăm arcada, să pară ochii. Da, zici că e mirată. dar să nu Tu te miri exagerăm, acum? Dar să nu exagerăm. Nu, nu se miră. Și Ești relaxată, ce aș nu? vrea Nu să ai spun, ridicat sprâncenele. ce aș vrea să spun în primul rând, că n-ar trebui, astăzi o să arăt diferența între creionatul direct cu creionul Da. și creionatul cu pensula. Cum adică? Adică folosim pensula. pensula ca să ne luăm cantitate de creion Ia să văd. de pe creion și apoi Arată, ia aplicăm arată, te pe rog, uite, pune sprâncene. pe palma mea ca să se vadă. Așa. Da? Și folosind pensula, încercăm să corectăm golurile din sprânceană. Într-o manieră foarte naturală. Iar la sprânceana cealaltă o să folosesc direct creionul ca să vedem diferența. Aha. Vreau să mă mut puțin în partea Da, cealaltă. te rog. Foarte important să nu depășim linia naturală a sprâncenei, pentru că am văzut foarte multe sprâncene creionate excesiv în exteriorul formei. Ah, deci tu acum, practic, îi umpli unde a pensat ea exagerat de mult. Exact. Și uniformizăm puțin culoarea, pentru că nimeni nu are sprâncenele perfect uniforme ca și nuanțe și densitate. Și atunci încercăm să uniformizăm Vai, dar parcă ai puțin. schimbat fața. Ei, Serios. Să sperăm că îmbine. Ai emoții? Nu. Tu ți le creionezi? Acasă? Da. Da. Cu negru. se creionează excesiv și Ina. Excesiv? Cu ce culoare faci? Cu negru? Nu. Mă rog, puțin mai închis decât culoarea naturală a părului meu. Ce culoare ar trebui să aibă sprâncenele în raport cu culoarea părului? Bună întrebare. Mulțumesc. Ar trebui să alegem niște culori un pic mai reci, pentru că în România fetele au părul în nuanțe destul de reci. Se folosește foarte mult maro, din păcate, care are roșu și nu cadrează cu șatenul natural pe care îl au majoritatea româncelor. Da. Ce Tu aici? culoare ar Și ar trebui să alegem niște nuanțe de șaten spre gri. Uite, ai un cafe aici. E un cafe care e ușor spre ca gri. un lapte e- cu cacao, așa, mai Da, deschis. da. Dacă, să spunem, avem fire crescute așa pe lângă sprânceană, nu vrem să ne pensăm, putem să le corectăm cumva, să le ascundem? Cum? Se poate oarecum Se cu poate un din corector, machiaj? dar nu foarte... Dar dacă Nu vrem arată să le foarte bine. vopsim, Poftim? dacă vrem să le vopsim, sprâncenele. Putem să le vopsim, dar la fel, foarte mare atenție, nu trebuie corectată forma din vopsea. Sprâncenele ar trebui vopsite atunci când avem forma finală. Pentru că dacă încercăm să corectăm, se colorează pielea și ajungem la un efect foarte artificial, foarte... Dar dacă am pensat prea mult o sprânceană, acasă ne-a apucat vitejia și într-un moment de rătăcire am smuls mai multe fire. Ce facem? Procedăm la fel și cu sprânceana cealaltă? Păi nu, ar fi indicat să avem răbdare să crească, ca să le putem readuce pe și linia să de stăm așa plutire, cu sprânceana bearcă. Da, pentru că de regulă atunci când încercăm să corectăm, mai rău stricăm. Și Așa, care e diferența dintre aplicatul cu pensula și cel cu creionatul?
Direct cu creionul. Cu creionul nu poți să dozezi treptat cantitatea pe care vrei să o aplici. Și de regulă aplici prea mult, chiar și dacă încerci să faci mișcări cât mai ușoare. Și acum Darius ne arată fix diferența aceasta. El este și un profesionist. Să știi că eu, când eram în liceu, mi-am pensat toate colegele. Eram pensioza clasei. Super! Da. Dar e indicat vopsitul sprâncenelor. Am văzut, pentru că a întrebat Cristina mai devreme de vopsea, am văzut tot felul de doamne domnișoare ieșind de la cosmetică cu niște sprâncene așa, cu pielea aia colorată. Da, tocmai asta spun, că sprâncenele arată bine dacă sunt vopsite într-o manieră cât mai naturală, dar din păcate se exagerează foarte mult, pentru că am observat foarte multe fete și care mi-au fost cursante și fete care lucrează în saloane, au tendința să corecteze din vopsea. Și asta e o greșeală majoră. Ia să vedem. Mi-au puțin periuța de aici. Aha. Da. Așa. Ei recomanda niște sprâncene mai lungi sau ți se pare că sunt echilibrate în raport cu punctele alea pe care se măsoară sprânceana? Sunt echilibrate sprâncenele. Mai explică o dată telespectatorilor cum ar trebui să își măsoare sprânceana astfel încât să știe unde trebuie să fie arcuirea, unde trebuie să înceapă? Bineînțeles că toate măsurătorile sunt relative, am mai spus, dar baza sprâncenei ar trebui să coincidă cu punctul cel mai adâncit al osului lacrimal, da? Zona asta adâncită pe care o avem în colțul ochiului, da? Punctul maxim de arcuire. Punctul de unde începe sprânceana să fie paralel cu... să înceapă din același... să coincidă. Dar bineînțeles este relativ, pentru că dacă avem, de exemplu, baza nasului foarte lată, nu se aplică. Avem niște sprâncene prea depărtate apoi. Să zicem că avem un chip normal, un nas normal. După aia, cum stabilim unde arcuim sprânceana? Punctul maxim de arcuire ar trebui să... Bine, punctul maxim de arcuire oscilează. Ar trebui să fie undeva între linia externă a irisului și colțul ochiului. Că văzusem undeva o diagramă, erau trase niște puncte... Nu se aplică. Se aplică în cazul unei fizionomii perfecte, dar din păcate nu suntem perfecti. Așa. Sau din fericire. Și capătul sprâncenei? Finalul? Capătul sprâncenei ar trebui să îmbrace cel mai bine arcada, să delimiteze zona arcadei de pomete. Am înțeles. Dacă e prea sus, pare persoana foarte mirată și operată, trasă prea tare. Dacă e prea jos, îi dă un aer trist și nu e indicat. Darius Stănese, mulțumim foarte mult. Într-adevăr, se vede diferența dintre... Paula, eu după publicitate vreau să te învăț să dansezi salsa. Pentru că nici eu nu știu, o să-l rog pe Vilmar. Și pentru că Vilmar n-a putut veni la noi, am mers noi la el, la studio. Rămâneți cu noi!